har haft 40-års jubilæum i år for en måned siden. Acum o lună de zile au avut jubileul de 40 de ani, aniversarea de 40 de ani. Der er kun én, som har været med i alle forår. Și a fost numai unul care, doar o persoană care a fost în toate primăverile. Vi blev startet for 40 år siden af en rumænsk koreograf, Nicolae Petri. Au început acum 40 de ani în urmă cu un coreograf, Nicolas Petri. Og han har undervist os rigtig mange dejlige danse. Og han er død for mange år siden, men vi beholder ham stadigvæk i hans ære. Care a murit, din păcate, dar și care i-a instruit în aceste dansuri, și chiar dacă a murit dânsul, ei continuă tradiția de a dansa. Foarte frumos! Bravo! Vi har rejst rigtig meget i Rumænien, og vi har deltaget i mange rumænske festivaler, hvor vi har danset rumænsk dans. Det er altid en stor fornøjelse. Ligesom det er en stor fornøjelse at danse for jer i aften. Tak. Au călătorit foarte mult în România și au dansat și este o bucurie foarte mare pentru ei să danseze și sunt foarte bucuros să danseze și pentru noi în această seară. Og vi er meget stolte over at få lov til at danse rumænske folkedans rundt omkring i verden. Og glade for, at vi kan få lov til at låne jeres flotte kultur. Sunt foarte mândri că poate să danseze dansul folclor din România și sunt mulțumiți că vă vor să mulțumească că poate să împrumute tradițiile românești. Den første dans, vi dansede for jer, er en suite af 3 helt almindelige rumænske danse. Det var en hora og en sârba og en batuta. Au dansat hora, sârba și batuta. Og nu vil jeg rigtig gerne invitere alle sammen herinde på gulvet til mig, så danser vi en hora sammen. Acum vrea să vă invite pe toți aici să dansați o horă împreună. Când vrei să închizi video de tot, apeși negru, pe ăla negru de jos, pe pătratul ăla negru. Auzi? Asta e în